Salutare toată lumea! Eu sunt Mario și, adică Max Atomic și o să vă dau o nouă serie pe care numită Lecaci Discount. Mi-am ales deja un caracter, o să vă placă la nebunie. Adică ăsta, cum e șmecher. Uite ăsta are level 1. Așa pot. Eu vreau să-mi fac ca ăsta. Ce-ți formulezi, că ăsta sunt eu, dar n-am încă să customizez. Măcar să vă arăt costumul meu. Și backpack. Și ăsta e costumul meu, dacă vă place. Dacă vreți să vă luați și voi. E gratuit. Eu sunt tipul ăsta, mi-am luat. Deci am avut disperat nevoie de armură, fiindcă eram gol fără armură, fără nimic. Și uitați ce sunt eu. Am poțiuni de viață, de nu știu ce e. Și am redstone-iat de bani. Deci pot să-mi iau orice vreau. Am și de-asta și câteva diamante, să fac o grămadă de diamante. Uite, astea sunt fie așa. Eu sunt tutorul meu și nu să merg pe aici, să privesc. E să bați atunci de niște moști. Și la final vine bossul. Și după ce vă face cu ce-și numără să face o grămadă, cu doamna nu știu. Asta, nu știu cine e, că să vă sunt începător. Și adică puteți, așa, nu știu, bă, Chifims, așa mă numesc eu, Chifims, dar ce nume care este. Cel mai frumos caracter arător. Și pot să-mi iau câteva armuri. După cum ați observat, am un colier de noroc și mi l-am upgradat. Și da, azi o să facem o și țin pe pauză. Am revenit. Dacă asta e lumea de blaștină, lumea de lava, am înfrânt-o eu cu Bigfoot. Deci l-am văzut pe Bigfoot. Elite. Am jucat cu Elite. Nu l-am văzut niciodată pe Elite, ăsta e joc. Dacă e Bigfoot, dar de piatră și de apă. Hai să începem. Să fie puțin cam greu. Trebuiască să... O să trebuiască să... Am gradit. Ăștia sunt fruturile de sombra. Acum am o grămadă de abilități. Dacă apăs pe autofink, o să vedeți ce nebunie. Gata. Apăsăm pe autofink. Oh. Boss, ce tu te boss, e fantomă. Da, știi să-mi fac autofink. Fugi! Asta îmi place mie. Fac. Mamă, ce bine e bossul ăsta. Du-te, bă, l-am pus în două. Așa e repede. Iau banii. Gata. Am rupt bossul. Victor. Am 300, este cel mai mare luptă. Serie 2. Pe asta. 200 de bănuți. Asta. Du-te, vai de mine ce-am făcut-o pe asta. Ia să o caut. Puțin și o câștigam. Se merge la 4, că ăsta la nivel. Da, îmi dă lucruri. Încă un redstone gold și obsidian.
Dacă știți. Uite. Să așa puțin. Asta e lumea pe care am zis, o lume de lavă. E frumoasă. Așa, pace așa, pace sus. O să mergem pe... mașina și o să mergem din nou și o să ne bătem cu Bigfoot. Deci ar vrea 200 de deac blanul, adică îmi las nivelul 5. Nivelul 5. La nivel... Bă, stai așa, nu trebuie să vedeți. Tipul asta ne spune să facem... Scuzați, dacă trebuie să închise. Dacă v-ați plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem să vă ajutați. Pa, pa!